3. Ela, salut, pufoșenie dulce. Uite cât ești tu de pufoasă și de frumoasă. Hai să mergem să facem prima băiță la noi în familie. Prima noastră băiță. Mergem? Ha, să vedem cum o să decurgă. Prima noastră băiță. Așa. Împreună cu Tamiris. Prima băiță facem împreună cu Tamiris. Da. Hai să vedem. Ela. Facem băiță. Bine, Ela? Facem băiță. Încetișor, încetișor. Nu-ți fie frică. Nu-ți fie frică. Încetișor. Încetișor. Apa e călduță. Nu-i nici reci. Nu mă zgârăia Ela. Așa. Gata, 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 gata. Gata, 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 micuță. Gata, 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 gata. Gata, gata, gata. Hai, liniștește-te. Gata, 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 gata. Gata, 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 gata. Gata, Ela, gata, gata, mami. Gata, mami, gata. Fetița mea cu ochii albaștri. Gata, gata, gata. Gata, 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 gata. Gata, Ela. Ela, gata. Stai că mi-e frică, nu știu ce să-i fac. Da și să-i faci? Ela. Și-o spală. Ela, gata. Gata, te liniștești. Te liniștești. Trebuie să facem băiță, că ești murdară. Uite cât mai zgârâiat pe mine de tare, vezi? Și eu nu strig. Dar tu strigi doar pentru că te bag în apă. Gata. Ascultă, concert aici la noi. Gata. Ia că să grămădități. Ela. Ela. Gata. Ela, gata. Ne liniștim. Ela, gata. Nu prea e de prins cu apa, probabil. Probabil nu a făcut niciodată băieți. Uite ce murdărie are pe ea, vezi? Da. E, lasă. Puț. O învățăm noi cu apa. Micuț. Da, Tamiris? Azi facem băieții noi des. Facem des băieți, așa ai să vii singură. Că ai să vezi numai punem baie, să vii singură în baie. Dar îi place de vezi? Da, o înțeles că nu-i nimic rău. Apa e călduță. E călduță apa, așa e ăla? Ne spunem șampun, Felicia dăm șampun. Așa, am cumpărat șampun special pentru pisicile bufoase, încă un pic. Gata, gata, gata. Ela, gata. Pufoșenie mică și dulce, gata. Da. E cântă de bucurie. Tu cânti de bucurie, Ela, că te spălăm, da? Da, la noi în familie e prima băiță. Nu știu dacă nu e chiar și prima ta băiță la general, da? La noi în familie prima ta băiță aceasta este. Am să țin minte după zgrăituri. Gata, gata, micuță, dulce și frumos. Ia-mi întoarce cu fața. Ia-mi să te vedem. Ela? Ia uite la Maxim. Așa. Lasă, cântăm pe urmă. După ce facem baia, să cântăm. Gata. Stop, te liniștești. Ela. Gata. Ela. Trebuie semnoatele, nu? Stop. Ela, stop. Gata. Te liniștești. Da, o spălăm. Mama o spală, dar ei trebuie să se liniștească. Trebuie să se liniștească, da. Micuță. Dar cu șampun special o speli, da? Da, șampun special pentru pisici am cumpărat. Se vede că apa e murdară de acum. E da, cum n-ai pe așa. Murdărie. Tata, să dai după ce te